ție, de câte ori ai mâncat azi? Ia zi-mi tu mie, sincer. Sincer, cel mai sincer. Zi-mi de câte ori ai mâncat azi. Hai, mă, du-te! Bă, ce pucei sunteți toți în pula mea. Pleacă-mă de aici! Pleacă-mă de aici! Pleacă! Dar de ce? Dar uite, stai mai aici, aici de ce nu vin? Rămâi aici, rămâi. Îți dau ceva, nu? Du-te, mă! Joași dubios! Bă! Las că-ți dau eu! Nu mă mușca, mă! Ia. Ia, ok. E bun? Oh. Ce comportament, mă! Ce comportament! Uite-te pe mine! Oh.